Vreau să întreb dacă mai este apă aici, că am văzut că o secat în jos. Nu e apă, noi ducem greu de apă pe aici, pe dealurile astea. Dar sunt izvoare în jur? Departe. Ducem apă cu spațiile, cu gălețele pe umeri, cu copila. Și atunci cum vă descurcați așa? Păi mai ducem cu tractorul, mai aduc cu mașina. Că ce să fac? Aduc din Dobrișoara, și cum merg la bătrâna izvor acolo cu cernic. De acolo aducem apă. Jos undeva? Chiar cum mergi pe drum, cum mergi în bătrâna, pe partea stângă un izvor acolo. E și scaun acolo și de acolo aduc oamenii, merg după apă. Vezi dealurile astea arătate cu porumb și cu grâu și batoză, că și eu am și batoză. Toate lucrurile, dar acum nu-i mai nimic. Ce-au cu cresc pădurile. Și animale țineam, aveam boi, aveam car, aveam aram cu boi, nu avea tractoare. Numai când a fost și apeu în roșcani, atunci mai plăceam mai așa, mai fi de ascunsul de venea din ea câte unul cu tractorul. Că nu era discuri și de așa ca acum. Numai eu mi-e singură, soțul meu a murit de 2 ani. Copilul are oile astea băgate, că e pământul băgat la apia și trebuie să țină ceva animale. Și apoi eu mă năcăjesc singură cu ăștia. Copilul și cu nepoții sunt dobra. Am fost oameni săraci, n-am avut casă, n-am avut nimic, i-am dus de suflet cum a fost, ca cum ar fi acum viață, pe vremuri. Și am 3 nepoți. Fata n-am putut-o da la școală de prima dată, pe clasa 1-a, de 7 ani. Atunci era de 6. Până a avut 7, că am făcut cum am putut și am luat apartament în Dubra, că trebuie să-i dăm la școală. Da, și aici era școală, nu? Sau aici nu, dar în Bătrâna? Nu mai era, numai în Bătrâna. Știu că e o clădire verde undeva mai jos, că am mai fost trecută dată. Și aia nu era școală? Ba, e școală, noi am făcut-o, noi am construit-o. Noi, sățenii, că nu era. Pe vremuri, dar nu mai țin minte încă aici an. Dar cum ați construit-o? Apa am plătit, așa din sat oamenii, am plătit un constructor care a făcut-o. Și am adus și în gilă am făcut-o și țiglă cu carele și greu am făcut-o. Și casele la fel, nu? Era ceva carieră de piatră pe aici? Am adus pe năsâpul de la înscozi, am pus oalele, cum mi se spunea, cu nu știu cum alea pe cornul la căș. Am scos cu spațiile. Din zbeg, aici în zbeg asta, până am ajuns acolo și ne-am putut băga cu carul. Am scos cu gisali. Da, se construiau, deci era toată lumea din sat, erau așa un pic mai uniți sau erau mai multe familii? Aveam car, aveam boi și ne uneam mai mulți cu carul, cu boi merem. Și țigla am adus-o pe Valea Căsagului până acolo în Grohu, departe. Plecam dimineața și ajungeam seara de acolo, noaptea plecam și veneam cu carul cu boi. La oraș mergeați? Meream pe jos până în Dobra, că cu ce să meream? Acum încoace a fost autobuz pe vale de o mertă. Pe vremuri acolo meream cu animalele, la târg și la alea. Dar știu că era ceva mină în zonă, nu? Dar cred că peste Mina mai târziu s-o știți. Da. Târziu. Dar câți ani aveți? 77. Mulți înainte, dar toată viața ați petrecut-o aici, nu? Da, am petrecut-o. Din sărășie am fost foarte sărași, am fost și în surori și greu am crescut. Dar ce era cel mai greu aici? Ce nu era greu, că nu era lucru, să mergi la lucru să câștigi un leu. Numai ce făceai din animale și din păli. Ce lucrai merea la unul la lucru, cu 25 de lei m-am dus la Sașeră. Cu 25 de lei, așa a fost pe vreme. I-am făcut 100 de lei, m-am dus la bărbat, la armată, să mă duc și eu la el, la Brașov. O săptămână de zile am fost. Au fost familii și aici și erau oameni mulți. Nu, au fost, dar nu-i mai nimeni. Tineretul trebuie să plece. Păi da, dacă nu au avut școală... Copiii la școală, care s-au dus la școală, cum au fost la școală, s-au apucat în servici pe vremea lui Ceaușescu și nu mai veni nimeni înapoi. Și nici ala nu știu să-l pornesc, nu știu să-i formez numărul. Deci fusei și la o soră mea și nici aia nu știu. E singur, poți vorbi, vă 3 vorbe cu mine. Da, bine, măi, Romanuț, dragă. E fi așteptat să ce mai suni, mă, dacă se înregistrează sau scrie numărul meu și vrei să mă mai suni, sună-mă seara. Bă, nu rămâne, dar atunci, cum să-l notez, că eu nu știu să ți-l scot să ți-l dau. E fi așteptat, să nu ce superi, mă, pe mine, că ce-ți spun. Mie îmi pare foarte bine că te mai aud vorbind, mă, că nu am nici eu cu cine vorbit. Apoi că și eu mă uit și la televizor, dar mă doare capul. Ei, nu, eu nici pe ăla nu știu, nici nu am atâția alea, eu n-am atâția programe.
Ei, acolo numai jocuri. Ați avut apă, ați avut, nu? Momentan am avut până la un timp, dar acum ducem cu tractorul de la o fântână. Din vale, mă gândesc, Da, nu? da. Dar am mai vorbit cu o doamnă, o femeie mai în vârstă și a zis că se ia de undeva de jos apa și cine aduce Foarte bine. greu. Cultura de legume, cum a mers? Ori mers până acum, dar de acum deja au început cartofii, ori da să pălesc, că nu mai au apă în pământ. Din totdeauna au fost așa. Nu a fost, eu nu știu niciodată așa să știu. Da. Deci poate bătrânii, ei zic că mai știu, dar noi nu. Am văzut mai încolo era o casă de vânzare. Pleacă lumea de aici sau... Nu, e de mult să pasă la vânzare. Dar vine lumea să se interesa Tot să... organișor întreba, da, ori mai și cumpărat. Da. Mai Și se mută aici sau numai așa la... Vin, întreabă, na. Mai și stau, dar le-am spus la toți care vin că e foarte greu cu apa. Da. Apa, deci aici apa e... Cred că aveați ceva cutie de aia, unde e container de apă, nu? Da, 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 și acum au dus bărbatul meu cu copilul, cu tractorul, cu un bazin. După apă, na, să duc acasă, că nu avem la animale. Da, da, da. Dar vara asta a fost mai grea de ca două alții, nu? luni, cred că mai bine nu mai pot. Da. Animalele nu mai stau pe câmp, că uitați, nu mai au ce mânca, nu mai fir de iarbă verde. În anii trecuți cum a fost? Nu a fost așa, eu nu știu așa niciodată. Dar iarna a fost destul de grea. O fost zăpadă mare în iarnă, dar a fost în primăvară un pic apă și după aia gata. Nu, bun. În rest, despre sat ce mai? Cum e? Tot așa cum îl știți, tot, na. Cu puțini oameni, din ce în ce mai Puțini puțini? oameni, Da, da. Deși mai vin turiștii din câte Vin, vara, în trecere. nu, că nu sunt posibilități, nu-i rent, nu-i apă, nu-i, la drumul cât de cât. Dar cum și-au rezolvat oamenii cu curentul pe aici? Că nu ursulat. Și iarna, dacă... Iarna mai greu, mai încarcă și iarna, dar nu chiar așa.